de salutare toată lumea și ne-am găsit la episodul 5 din seria noastră de survival. Și aici trebuie să ne terminăm și noi căsuța frumos. Da. Roberto și el cu mine, numai că nu știu de ce nu se aude. Poate mai târziu o să încerc eu să rezolv. Vă spun de acum că după episodul ăsta o să apară unul de Team Fortress 2 și unul probabil de ce joc, bă, Roberto? Hai să mai începem o serie. Vrei Planetside? Nu, Unturned, o să mai apară un clip de Unturned. Așa. Și cam atâta pentru... Bine, o să postez mai multe clipuri astăzi pentru că o să fiu plecat în vacanță și după aia nu o să mai am timp și... da. Aia e greu. Alții, eu sunt alții. Eu îți dă un bloc și nu-ți leg. Și că mai am prea mult, what the fuck. Nu mai am, mă, prea mult, mai ai mult. Stai, mă, un pic. Uite, bă, el vine la căsuța mea. Roberto 2016, swag. Coateno. Ia mai ia ce se arată de asta. Frumos! Numai că mai trebuie să spargi podul. Aici să faci mina. Mamă, cât de mișto arată! Și balconul e șmecher! Lel. Numai că nu-mi place chestia asta aici. Și vechea ta piscină arată nașpa, așa sleburile alea acolo. Da, asta arată nașpa cu niște bloculețe acolo. Îmi place cum e intrarea. Zic că, bă, dacă te uiți mai bine, asta e un pic. Pot să, dar nu pot să construiesc. Că aș construi ceva aici ca să arate ca o casă chinezească. Dar chiar zici că e o de-aia chinezească așa. Și după intrare, din China, așa. Și cu chestia aia de spate. Bă, să știi, chiar arată, vorbesc serios. Păi chiar arată mișto. Bă, cât e ceasul? Pe de mi-a dat aia rezultatul. E și 56. Mă bag în Nether. Bă, vreau și eu. Mai ai fost ceva pe acolo până îmi termin și eu căsuța. Nu știu. La ce? Level 28. Îmi place să aibă iarbă. Eu nu mai am iarbă de o grămadă de timp. Asta a sunat ceva foarte creepy. Eu nu mai am iarbă. Să mă încuit everyday. Uite, am 8. Nu știu, lăsați-mi în comentarii dacă v-ar plăcea să facem niște episoade de surf pe CSGO. Da, fiindcă o să, eu pe contul ăsta acum al meu am vag bani pe el, dar o să-mi cumpăr altul. Shut up. Exact, fiindcă nu mai îmi plăcea. Nu știu, fă ceva fermă mai modernă, ceva. De aici zic eu să lăsăm așa.
Ca să... Mamă, câte geamuri să trebuiască pentru căsuța asta, săraca. Nu vreau aici geam, de ce aș vrea geam aici? Trebuie să vedem cât am filmat 5 minuțele. Ok. O să mai facem un episod din această serie după aia și în acel episod o să mergem numai la Mineit. Doar asta facem. Da, ia zi. Da. Nebunule, numai la dalea te gândești. De ce ai vrea asta? El a zis că vrea să-și facă casă în mine, ăsta e caveman, mă. Ce? Bă, da, chiar, dar cine mai știe să ajungă la el? Bă, știu eu, stau la el. Se va Da, poți să ai două joburi deodată? Ia, construiește ceva random, să vedem dacă îți mai dă level la ăla altul. Nu vreau, că deja am level mare ăsta, nu vreau să mai îl pierd. Că poate, cine știe, poate îmi dă ceva diamant. Da? De unde știi? Da, de unde știi? Uite, 20. Mai îmi trebuie 5 și am terminat. După ce îl termin, poate îmi dă diamante. Ar fi mișto. Chiar m-am apucat. Eu probabil și termin. Ce naibii. Și dacă chiar vă place seria asta, aș vrea să strângem 5 like-uri pentru episodul ăsta, nu 10, 5, că e prea mult 10, că nu toți dau like. Și ce pot să vă mai zic, că ăsta a fost episodul de astăzi. E de fapt episodul în seria asta. What the fuck? Așa. Ne vedem la următorul clip. La revedere!